Câți bani am câștigat din YouTube cu un canal mic? Asta o să vorbim în acest videoclip. O să-ți arăt niște statistici adevărate, fără să edităm nimic, ok? O să-ți arăt totul pe față și o să-ți arăt câți bani am făcut, câți bani am câștigat dintr-un canal de YouTube mic. Acesta este unul dintre canalele mele pe care o să ți-l prezint și o să ți-l arăt deoarece probabil mulți îl știți deja despre care este vorba, despre MP Educativ. Și o să-ți arăt cât a făcut din reclame, numai din AdSense, plus o să vorbim despre diferite metode de monetizare. Așa doar să-ți faci o idee, nu este un videoclip doar pentru, doar o idee, de asta am făcut acest canal separat, să te învăț din experiența mea ce știu despre YouTube, dacă vrei să începi un canal de YouTube. De asemenea, dacă ai început un canal de YouTube deja, ai un link la descriere, poți să completezi un formular total gratuit și eu îți pot analiza și îți pot da sfaturi ce poți modifica la canalul tău să îl îmbunătățești. Ok. Deci, o să vorbim despre canalul MP Educativ. Acest canal l-am început acum 4 ani. Dar vezi că a fost pe finalul, la finalul anului. De fapt, a început de 3 ani de zile. A fost undeva în septembrie 2022, dacă nu mă înșel, la sfârșitul anului, primul videoclip, iar din 2023 la început m-am apucat să postez constant pe el. Bun. Acum o să-ți arăt cel mai popular video prima oară, ok? Cel mai popular video a fost cum să faci bani pe telefon, o metodă ușoară. Și a avut 55.000 de vizualizări. Acest videoclip este în momentul de față cel mai popular. A fost altul, o să-ți arăt curând, dacă stai până la finalul videoclipului, a fost alt videoclip cu 100 și ceva de mii de vizualizări. Numai că a fost șters. O să vorbim în curând. Deci, acest canal are 9.900 de abonați, aproape 10.000 de abonați, cu 326 de videoclipuri postate, în care vreo 20 sunt shorturi, le-am pus doar așa, și bine, rămâne la, hai să spunem 300 de videoclipuri, ok? Decât 26 spune că sunt shorturi. Deci 300 de videoclipuri format lung. Bun. Acum intrăm pe statistici. Dacă te uiți pe statistici, în acești 3 ani de zile a făcut 651.000 de vizualizări. Și a câștigat 3.000, mi-a făcut mie în AdSense, doar AdSense, 3.662 de lire, ok? Deci acești bani sunt doar din reclame, doar AdSense. Iar dacă stau mai bine să calculez, dacă analizez mai bine canalul, din acei 3 ani am postat 1 an jumate constant, deoarece 1 an jumate, cel puțin anul 2024 până la aproape de sfârșitul lui 2025, să spun așa, dar nu prea am postat, nu am fost constant, deoarece a apărut acel program de recompense pentru creatori pe TikTok și da, am fost focusat foarte mult pe acel lucru, deoarece mi-a făcut foarte mulți bani pe TikTok. Dar mențin ideea că fie că ești pe TikTok, fie că ești pe YouTube, este un venit foarte bun pe care îl poți face lună de lună. Deci da, din 651.000 de vizualizări mi-a făcut 3.662 de lire sterline, ok? Acum poți să te uiți, dacă apăsăm pe bani, o să te uiți că mi-a făcut în fiecare zi 3-4 lire, 5 lire, ok? 10 lire, 6 lire, ok? Zi de zi.
De asemenea, dacă mă duc aici mai în jos, o să văd că videoclipuri care ți l-am arătat mai devreme, cum să faci bani pe telefon, o metodă ușoară. Dacă apăs pe el, vei vedea aici că mi-a făcut acest videoclip 343 de lire. Un singur videoclip și 2800 de ore watch time, care îți trebuie 4000 atunci când îți monetizezi un canal și 800 de abonați, ok? Dar, cum am spus, acesta nu a fost primul videoclip cel mai performant. Până luna trecută a fost alt videoclip. Hai să ți-l arăt aici. Aceste două videoclipuri au fost șterse. O să vorbim pe alt videoclip de ce au fost șterse. De asta, dacă ești interesat de YouTube, pur și simplu apasă butonul de like, butonul de subscribe, ca să fii la curent cu diferite noutăți despre YouTube și să te învăți din experiența mea ce știu, ok? Deci aceste două videoclipuri au fost șterse de către YouTube și vezi acest videoclip aici. Nu știu dacă se vede la tine. Da, se vede 149.376 de vizualizări. Însă dacă dau pe el și mă duc la statistici, nu mai mi-arată nimic, ok? Deoarece a fost șters. Dar acest videoclip pur și simplu mi-a monetizat canalul. Un singur videoclip. Acesta mi-a adus peste 4000 de ore vizionate, peste 1000 de abonați, care sunt cerințele normale pentru a monetiza un canal de YouTube, și mi-a adus undeva la 1000 și ceva de lire, ok? Deci aproape jumate din acești bani de aici au fost făcuți decât dintr-un singur videoclip. Bun. Acum întrebarea este, se merită sau nu YouTube? După părerea mea, eu zic că se merită, deoarece nu a fost vorba doar despre acești bănuți. Am făcut mult mai mult de atât din alte surse de pe acest canal. 1. Marketing afiliat, care am pus linkuri la videoclipuri și am recomandat diferite programe. 2. Sponsor. Sponsor nu pot să spun, am făcut foarte mulți bani din sponsor, deoarece nu prea am lăsat să fac sponsor doar ce au venit către mine cu mesaje și ce mi-a plăcut să promovez, ok? Că așa am primit foarte multe mesaje de la diferite branduri, dar nu am ales să sponsorizez toate, pot să zic toate prostiile, ok? Doar ce am crezut eu că este bine pentru audiența mea. 3. Produse digitale. Aici includ cursuri, comunități și diferite produse digitale de pe site-ul MP Educativ, ok? Poți să te duci pe site-ul, am chiar aici, de fapt, poți să vezi aici, ok? Acum, 4. Servicii. Deoarece am văzut aici acest serviciu și mi-am adus aminte, 4 servicii. E bine, am oferit diferite serviciuri deoarece am învățat oamenii cum să facă un site web, de exemplu, iar mulți au zis mai bine plătesc ca să mă ajuți, deoarece nu au răbdarea să stau mă uit la videoclip cum se face un site web, ok? Pentru diferite companii și au plătit pentru a le face un site web și servicii în digital marketing. Iar 5, care cred eu că mi-a dus cel mai mulți bani, un software SaaS, ok? Este vorba despre, dacă ești vechi de pe canalul MP Educativ, despre Lincozordea. Dar recent i-am schimbat numele în Plingzi, deoarece o problemă cu domeniul, ok? Și da, dacă te duci pe Plingzi, te duci în jos, o să vezi aici 272 de
clienți fericiți și dacă te duci la prețuri o să vezi planurile și de asemenea poți calcula tu. Nu sunt aici să ne lăudăm sau ceva, doar am vrut să-ți arăt real statistici dintr-un singur de canal de YouTube mic, ok? Doar 10.000 de abonați. Câți bani a făcut în 3 ani de zile? Și cum am spus, mai bine calculez cu un an jumate, bine, fie 2 ani, pune 2 ani de zile un canal de YouTube, deoarece un an sunt sigur că nu m-am focusat deloc în acest canal. Am avut pe TikTok, m-a luat febra TikTok-ului, să spun așa, și am postat acolo, am avut 10 de conturi și da. Deci, atât poți face cu un canal mic. Acum tu poate te spui că da, dar ești pe nișa de bani online sau că e plătită mai bine. Nu e adevărat. O să mai fac un canal curând pe acest canal, o să mai fac un videoclip pe acest canal unde arăt și de RPM, deoarece multă lume zice dacă faci conținut în română ai RPM mic. Nu este adevărat, deoarece multă lume zice că nișa în bani online și chestia are RPM mare. Este adevărat, dar nu în toate situațiile, ok? O să vorbim mai multe informații pe acest canal, o să-ți prezint diferite idei de canale, deci diferite idei de canale de YouTube pe care vreau să le, dacă îți place ceva, să începi și tu să pui în practică, deoarece există, scuzați, doar răcit un pic, există a face un canal de YouTube pentru orice om, chiar dacă nu ai timp, dacă ai jumătate de oră pe zi, chiar dacă nu-ți place să editezi, chiar dacă nu vrei să-ți arăți fața, poți face un canal de YouTube și dacă te ții, poți face un venit din asta. Fie el puțin, în plus pe lângă munca ta obișnuită, sau fie el sursa principală de venit. Da, sper că te-am ajutat cu acest videoclip. Dacă da, butonul de like, subscribe și ne auzim în videoclipurile următoare. Ciao!